Situată pe malul Vltavei, această fortăreață medievală ascunde secole de istorie, mituri și o panoramă de vis asupra orașului. De la zidurile vechi și catedrala impresionantă, până la cimitirul unde odihnesc mari artiști cehi. Hai să explorăm împreună această bijuterie mai puțin cunoscută a capitalei cehe. Bun venit în Visegrad! Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibii în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bună, dragilor! Tocmai ce am ajuns în Praga, am fugit din Brno și am ajuns în Praga. Suntem la Visegrad. Practic este o fortăreață construită prin secolul al X-lea și vrem și noi să o explorăm, să vedem ce surprize ne oferă acest loc magic și plin de istorie. Este situat pe malul râului Vltava și tocmai am trecut de partea Tabor. Hai să vedem! Cred că ne îndreptăm către Biserica Sfântul Petru și Pavel, pe această alee. Vremea este destul de aspră cu noi. Visegrad este cunoscută și sub numele de Cetatea de Sus și a fost construită, după cum spuneam, în secolul al X-lea și a devenit rapid un loc important pentru regii Boemiei. Practic, acest fort medieval este un simbol național al Republicii Cehe și ascunde foarte multe povești și legende fascinante. În secolul al XI-lea, regele Vratislav al II-lea a transformat această fortăreață într-un complex regal, adăugând o biserică, și anume Biserica Petru și Pavel, pe care o avem în față. Această biserică gotică, după cum se observă, are o arhitectură gotică impresionantă și abia aștept să îi explorăm interiorul. Parcul este foarte frumos de aici, cu aceste statuete mari, care se află atât în stânga cât și în dreapta noastră. Biserica pare să fie în reconstrucție, în renovare, da. Wow, ce frumoasă este! Superbă! Oare culoarea asta neagră a căpătat-o de vreme sau datorită unui incendiu precum a pățit biserica noastră neagră din Brașov? Sunt foarte curioasă. Wow! Spre deosebire de celelalte biserici gotice pe care le-am văzut, cel puțin zilele acestea în Brno, de această dată pereții sunt pictați. Foarte frumos.
Și avem aceste vitrale foarte frumos colorate, cu scene biblice și sfinți, total diferite față de cum ne-am obișnuit. Bineînțeles, orga bisericii. Wow! Foarte frumoasă. Din nou avem aceste coloane înalte și bolțile astea superbe cu care ne-au obișnuit acest tip de arhitectură și avem o scenetă de la nașterea lui Isus cu magii și altarul foarte frumos din lemn aurit și cu foarte multe picturi din viața biblică. Frumos. Din nou predomină auriu, roșu și albastru, despre care v-am mai spus, care sunt semnificațiile lor. Sculpturile sunt atât de fascinante și de frumoase și cu o atenție la detalii extraordinară. Iar lateral avem aceste mici capele. Practic sunt un loc de refugiu pentru rugăciune. Foarte frumoase sunt vitralele cu picturile astea deosebite și inclusiv cu modele florale foarte frumoase. Deci avem o sculptură neogotică și picturi baroce, bineînțeles. Foarte frumoase. Trezoreria bisericii adăpostește o colecție de artefacte religioase și obiecte liturgice de valoare istorică și artistică. Și aici putem observa veșminte preoțești brodate cu fir de aur și argint, cărți religioase vechi cu decorațiuni bogate, sfinte relicve lucrate din metale, piese de argintărie și aurărie folosite în liturghie, precum potire, crucifixe și sfeșnice. Multe dintre aceste obiecte datează din perioada barocă și astfel cumva reflectă importanța istorică a bisericii. De aici avem o panoramă spectaculoasă asupra orașului Praga și a râului Vitava. Putem observa acoperișurile roșii ale centrului vechi, cât și clădirile istorice, aș spune, care definesc Praga. Sunt convinsă că aici, la apus, lumina aurie a soarelui face ca priveliștea asupra orașului și râului să fie absolut magică. Un alt obiectiv pe care îl puteți
vizita în cadrul acestei fortărețe este Brick Gate, Kazemata. Efectiv, e o poartă foarte mare din cărămidă. Toate ușile celelalte sunt închise, deci nu le putem explora. O să trecem prin și încercăm să ajungem pe partea cealaltă, să vedem unde putem merge mai departe. Construit în secolul al XIX-lea, din cărămidă roșie, are un design impunător, specific stilului fortificațiilor habsburgice. Ea oferă un acces pe cetate, din ce ne dăm seama vizitatorilor, atât către biserică, cât și cimitir și către parcurile castelului. Al treilea obiectiv pe care îl putem observa este rotunda Sfântului Martin, construită și ea în secolul al XI-lea și este cea mai veche clădire din Visehrad și un exemplu super de arhitectură romanică, după cum se observă. Sperăm că este deschisă, să o putem vizita. Hai să vedem. Există un program de vizitare, văd că. Din păcate este închisă pentru că nu este timpul slujbei. De la ora 18 are loc adorația. Deci este deschisă doar în timpul adorațiilor. Dimineața la ora 8 și seara la ora 18. Bun, cred că cam atât am putut să vizităm în această fortăreață. Ne îndreptăm înapoi către mașină, pentru că nu v-am spus că am lăsat mașina parcată și am plătit câte coroane. O să vă lăsăm exact câte coroane am plătit pentru timpul de parcare. Dacă vreți să vizitați această fortăreață, puteți să veniți, vă recomandăm în principiu să veniți într-o perioadă în care este mai cald, pentru că vă puteți bucura de plimbările în aer liber, pentru că sunt foarte multe grădini și alei prin care vă puteți plimba. Și dacă v-a plăcut, lăsați-ne un like. Mâine o să ne continuăm vizita noastră în Praga, așa că rămâneți aproape, urmează alte aventuri alături de noi. Până data viitoare, vă pupăm! Bună seara! Tocmai ce am intrat la cazarea noastră din Praga, o să începem cu partea de laundry. Asta este camera unde avem uscătorul, mașina de spălat. Aici este hall-ul, prima baie de serviciu. Așa. Aici ne-au lăsat inclusiv papuși de casă, foarte drăguț din partea lor. Bun, începem cu această sufragerie deosebită. Primul dormitor cu o terasă pe care o să o vedem mâine dimineață, la care avem doar noi acces. Foarte mare primul dormitor. Avem și bradul de Crăciun, foarte drăguț. Acesta este cel de-al doilea dormitor, la fel de mare și spațios, și de aici se intră în bucătărie. Bucătăria este foarte bine utilată. Avem tot ce ne trebuie, dar absolut tot ce ne trebuie în ea, inclusiv hârtie de cop dacă avem nevoie. Mașină de spălat vase, microunde, tot, frigiderul, și din partea casei am primit o cutie de bomboane și un prosecco, foarte drăguț din partea lor. Ne-au rugat dacă o să vrem la final să îi lăsăm și un mesaj in the guest book, ceea ce o să facem. Și aici avem cea de-a doua baie, foarte mare și spațioasă. Foarte bine arată. Nu am nimic ce să-i reproșez la această cazare. Oaspeții cu siguranță se simt foarte bine.
în acest Airbnb. De menționat că de pe Airbnb, de unde ne facem de obicei noi rezervările, de acolo am și rezervat, iar gazda este foarte primitare. Martin a avut grijă de noi și ne-a oferit foarte multe tipsuri, inclusiv o hartă și toate informațiile de care avem nevoie. Vedem ce ne așteaptă în următoarele zile. Vă ținem la curent.